În acest scrutin, votul fiecăruia dintre noi este decisiv. Însă, după cum arată practica, o bună parte dintre alegători chiar nu știu pentru cine să voteze. De aceea, în următoarele clipe vom discuta cu invitații noștri despre calitățile necesare unui candidat pentru a ne reprezenta în Parlament. Vorbim cu domnul Alecu Reniță, deputat în primul Parlament al Republicii Moldova, și cu analistul politic Dionis Cenușă. Bună ziua și bine ați venit la maratonul nostru. Bună ziua! Domnule Reniță, vreau să încep în primul rând cu dumneavoastră. Aveți experiența unui Parlament similar, practic, cu cel care urmează să fie ales în februarie. Dumneavoastră ați fost membru al primului Parlament. Spuneți despre acea experiență, în ce măsură este practică în realitatea Republicii Moldova la etapa actuală. Da, mulțumesc, că chiar aș putea spune că am și experiența altui Parlament care a fost pe liste de partid, așa că cunosc ceea ce înseamnă și circumscripții, dar și ceea ce ar însemna un partid. În primul rând, clar că este o diferență uriașă dintre ceea ce a însemnat o circumscripție din perioada, fiindcă deputații din primul Parlament au fost aleși când încă exista Uniunea Sovietică. Este adevărat că în acea perioadă au apărut un vântuleț de libertate și lumea a început să aibă curaj să vorbească și primii care au fost candidații pentru primul Parlament și lumea chiar adeseori am auzit încă o dovadă cât de speriată era atunci lumea și ce diferență este, și asta este una din marile victorii a celor care trăiesc în libertate. Ne spuneau, da, o să ajungeți până la Chișinău. Adică credeau că după ce vorbeai un lucru despre cât e de, hai să zic eu, perfid sistemul sovietic, nu mai ajungi la Chișinău. Clar că noi suntem acum în două realități total diferite. Noi am intrat într-o societate care a fost supusă unor transformări foarte mari, inclusiv poate un câștig uriaș care înseamnă și libertatea individuală și libertatea mai mult sau mai puțin colectivă. Nu vreau să se creadă că aici lucrurile sunt ideale, dar noi putem acum beneficia de un șir de drepturi, inclusiv ceea ce a votat primul Parlament, Convenția Drepturilor Omului, o convenție care nu era înțeleasă deloc atunci, după cum am impresia, și azi nu prea este înțeleasă, de cei care administrează Republica Moldova, ca să pună în prim plan omul cu toate problemele lui, cu toate drepturile lui și cu toate obligațiunile. Deci realitățile sunt totalmente diferite decât ceea ce a fost atunci. Absolut. Și, de exemplu, dacă atunci, să înțelegem foarte clar, nu existau milionari, miliardari, nu existau proprietari, totul era proprietatea statului. Asta nu înseamnă sub nicio formă că eu vorbesc despre ceva foarte bun. Erau foarte multe deformări, iar regimul cealaltă, încă o dată zic, era incubatorul din care s-a născut regimul de astăzi și regimurile care timp de 27 de ani au fost în incapacitate să se conecteze la un alt model de valori cum e cel european. Deci asta trebuie să se înțeleagă, de aceea în fond trebuie să vedem tot ceea ce a însemnat 1990 și 2017, deci un conveier care de fapt s-a modernizat reieșind din modelul sovietic. Și dacă noi vedem azi foarte multe lucruri întoarse pe dos și în primul rând mentalitățile noastre care nu pot accepta un alt model, vine de atunci, din școala aceea sovietică. Și când ei au nostalgii și când încerci deschis, așa cum aveam și noi primele întâlniri cu dânsii, să-i întrebi, dar unde ți-au fost bunii sau părinții tăi? Au fost duși în Siberia, da. Familia ta câți ați fost în familie? 10, că erau familii mari. În timpul foametei câți au rămas? Au rămas 2 sau 3 din familie și așa mai departe. Deci nu se sesizau aceste, hai să zic eu, pierderi uriașe pe care le-a suportat la nivel individual și la nivel de comunitate, de societate. Ei, și atunci când, clar că fiecare timp își are copiii lui și atunci când noi vorbim că e foarte complicat în ziua de azi, nu vreau să spun cât a fost de complicat cu 30 de ani în urmă să spui un adevăr. Eu cred că azi lumea îl poate spune, indiferent de persecuțiile care pot să intervine. Domnule Cenușă, cum credeți, cine are dreptul, în primul rând, să participe în calitate de candidat astăzi
pe listele nominale. Evident, dreptul de a participa la alegeri aparține tuturor care depășesc vârsta de 18 ani. Este vorba despre acele persoane care corespund criteriilor juridice, adică nu sunt certați cu legea, dar în fond mai degrabă vorbim despre cine ar trebui să participe la alegeri și evident aici trebuie să ne referim la performanța persoanei și, desigur, performanța partidului pe care persoana îl reprezintă, deoarece, în fond, noi pe de o parte analizăm care este profilul candidatului, dacă acesta a administrat corect sau incorect banii publici, dacă a fost în funcție publică, dacă această persoană, în general, este vizată în careva procese de judecată, dacă această persoană s-a îmbogățit peste noapte, deci performanța individuală a acestei persoane și, totodată, contează partidul care stă în spatele acestei persoane, deoarece evident, în prezent asistăm la o tentativă a partidelor de a căuta oameni buni pentru a-și putea, bineînțeles, revendica cât mai multe locuri în Parlament, dar atunci contează calitatea acelui partid. De aceea, da, persoana poate fi una integră, dar în acest caz partidul poate fi unul cu probleme mari. Și aici mă refer evident la partidele care în moment guvernează în Republica Moldova. Dar contează aici și calitățile personale, interpersonale, careva calități ale acestei persoane aici pe care oamenii... Da, aveți perfectă dreptate. Practic mergeți în direcția răspunsului pe care vroiam să-l dau, având în vedere și ceea ce a spus domnul Răniță. Evident, în primul rând, contează foarte mult care este raportul dintre persoana care vrea să candideze vis-a-vis de interesele publice, ce a plasat această persoană pe parcursul activității sale în fața sa, interesele personale sau interesele publice sau interesele colective și totodată cum s-a raportat față de acele interese colective. A fost o persoană activ implicată în promovarea drepturilor omului, bună oară, sau din contră a fost o persoană care a susținut mesaje de ură, mesaje de discriminare. Deci, pe mai multe dimensiuni putem observa dacă acel candidat cumva corespunde unor norme morale, general acceptabile și totodată unor norme moderne, care țin de statul de drept, și aici mă refer la a respectat legea, nu a respectat legea, drepturile omului, se raportează, face referință la drepturile omului în general sau pentru el este un subiect necunoscut. Deci sunt aspecte foarte specifice pe care eu cred că orice cetățean, orice alegător trebuie să le ia în calcul atunci când va evalua o candidatură sau alta. Domnule Cenușă, vorbind despre blocul precedent, a fost domnul Postică de la Promolex, dumnealui spunea că este foarte important traseismul politic. În ce măsură credeți că contează ce partide a reprezentat anterior un anumit candidat? Unde se află acum? Și în ce măsură ar trebui să influențeze decizia finală a alegătorului? În realitățile moldovenești, din păcate, traseismul este legat de un fenomen negativ, adică persoanele pleacă nu pentru că se dezamăgesc în partid, ci pentru că sunt forțate să plece, sunt mituite să plece. Deci nu există un traseism forțat de incompatibilitatea unui parlamentar cu ideologie care peste noapte s-a schimbat, da, în interiorul unui partid. Ce e vorba despre alt partid care are nevoie de majoritate și atunci începe să pescuiască, să spunem, verigile slabe ale altor partide. Și evident acest tip de traseism este unul care în primul rând discreditează persoana care a fost absorbită de acest proces, dar în al doilea rând reprezintă un risc major pentru securitatea, inclusiv securitatea națională. Vă imaginați dacă pe lângă interesele unui partid sunt interese gestionate din exterior, care în mod intenționat practic vânează acel candidat, acei parlamentari slabi pentru a promova o anumită agendă care nu este în interesele naționale Republicii Moldova. Deputatul trebuie să fie cinstit, să lucrează pentru popor, ca poporul să știe că el lucrează pentru dumnealui. Fiecare deputat trebuie să aibă suflet întrânsul, să știe viața oamenilor simpli,
oamenilor de la țară, din oraș, și cu și întrebări îi deranjează pe dânsii și să le îndeplinească. Nu numai să făgăduiască, dar să le îndeplinească. Un candidat, într-adevăr, trebuie să aibă studii, să fie un om conștient de ceea ce face, un om exemplar pentru toată populația și noi de la el să luăm la fel un exemplu bun pe viitor. Un candidat care trebuie să fie la cârma acestei țări, trebuie să fie în primul rând pentru poporul său, să lasă deoparte interesele proprii, pentru că în ultimul timp vedem doar acest lucru că se întâmplă. El ar trebui să fie foarte bun cu tot, mai ales că trebuie să salute cu oamenii, ar trebui să știe toată lumea pe el, ia uite, el e cel mai bun. Un deputat ar trebui să fie așa un om care a trecut prin toate greutățile ca și noi. Că am văzut și ce e bine și ce e rău și atunci poate să facă ceva pentru popor. Să fie serios în ceea ce promite și el trebuie să îndeplinească pentru țară. Sincer să fie, să nu-ți gândească numai la dânsul, cred că, mai mult la popor. Să fie cu inițiativă, adică să facă ceva nou pentru tineri. Să țină de cuvânt. Un candidat, studii superioare, modestie, să aibă ambiții, dorințe, idei, curaj. Calități omenești bune și ceea ce de dorit ca să împlinească dorințele și a oamenilor înspre bine, înspre Europa, înspre lucruri cele care au nevoie și oamenii, să audă, să ajungă la urechile oamenilor. Trebuie și în primul rând să fie om. Asta e principalul. Să gândească la oameni, nu numai la dânsul. Trebuie să fie sănătos, voios. Care cel mai bun îi dorim să fie, să aibă? Bărbatul e dorit bărbatul mai mult putere are. Studii superioare, asta e clar ca bună ziua. Eu cred că la țara noastră studii superioare nu trebuie calități de a fi oameni buni, să înțeleagă problemele noastre, persoane cu suflet mare, ceea ce îmi pare rău, dar nu le au calitățile astea. Om simplu și pot conduce cu țara. Deputat trebuie și ca om și trebuie să lasi și femeie, lasi și bărbat, dar să ții cu oameni și все. Am văzut oamenii în teritoriu vorbesc despre care ar trebui să fie profilul unui candidat, că ar trebui să fie responsabil, că ar trebui să nu fie corupt și multe alte componente care teoretic sună bine. Dar practic, domnule Reniță, în viziunea noastră, avem asemenea candidați? Sunt ei disponibili alegătorilor? La sigur, trebuie să cunoaștem că lumea bună totdeauna este în majoritate. Adică dacă ne ducem într-o comună și ne uităm foarte bine și avem discuții private, să zic, să vedeți câtă lume bună există. Partea adevărată este că rare ori lumea bună poate să promoveze un candidat sau un lider care să-i reprezinte. Și atunci cei care se bagă mai cu forța, care au poate mai puține calități, dar mai multe abilități, ei reușesc, fiindcă clar este foarte important să ne uităm la dosarul lui, să nu fie certat cu legea, cu procuratura și așa mai departe, dar acest om trebuie să aibă măcar în adâncul lui respectul, dacă nu dragostea pentru comunitatea respectivă. Tu când te duci în Parlamentul țării, nu te mai reprezinți pe tine și interesele tale sunt un fleac în comparație cu ceea ce ai tu în față. De ce eu uneori îmi dau seama și mi-amintesc cu multă nostalgie de acele zeci, sute de întâlniri care trebuie să le ai la tine în circumscripții. Nu era o chestie că noi te-am ales și tu ai întors spatele, ai venit la Chișinău și nu mai știi. Deci putea să-ți vină și la 3 de noapte dacă era, de exemplu, am avut un caz, la mine în circumscripție erau mai multe sate și într-un sat a fost violată o minoră și a venit tatăl la ora 3 de noapte și nimeni nu o să... Domnul deputat, mergeți cu mine la procuratură, e copilul meu. Deci aceste relații nu mai există în prezent.
Sau am scos pe unul care a fost închis pentru că a furat, dar avea 9 copii, nu știu câți avea. Și familia, el își făcuse mai mult de jumătate să își spășise pedeapsa. Și am fost la domnul Snegur, care era deja președinte, domnule, lăsați-l pe seama mea, dați-i drumul să intre în familie și așa mai departe. Adică era o relație foarte directă. Rar deputat din primul parlament, cu excepția unor care se consideră azi toți națialnici, în ghilimele cu termenul de rigoare, să nu fie avut legătură cu populația. Deci ceea ce s-a întâmplat în acești 27 de ani, s-a produs o ruptură uriașă dintre cel care trebuie să te reprezinte și cel care îți dă mandatul ca să-l reprezinți. Și această prăpastie care s-a căscat a generat toate problemele și, în primul rând, problema de neîncredere a cetățeanului față de instituțiile statului și de instituția de bază care este Parlamentul. Într-adevăr, domnule Cinuș, am văzut și din materialul video pregătit de colegii noștri, oamenii, într-adevăr, vor să vadă candidați care sunt mai aproape de ei, de problemele lor reale, într-adevăr. Cum credeți? Ar fi mai relevant dacă ar trebui oamenii să se implice în elaborarea programelor electorale pentru candidați? Ar fi, cum credeți, ar fi o idee? Da, desigur, e o idee bună, doar că pentru acest lucru ai nevoie de competențe, ai nevoie de echipă, ai nevoie de timp pentru a te pregăti în avans. E la fel adevărat că alegătorii vor să se regăsească în candidatul lor. Deci, de aceea, într-adevăr, când eventual candidat vine în fața lor, atunci acesta trebuie să-i reprezinte pe ei, dar totodată să fie cel mai bun. Deci, el trebuie să combine relevanța față de alegător cu abilitățile pe care le are în calitate de profesionist. Ceea ce pe mine, într-adevăr, cel mai des mă uimește este că uneori se pune în prim plan personalitatea candidatului și nu profesionalismului. Ceea ce, după mine, contează foarte mult. Deci, chiar dacă e un deputat și un viitor politician, acel deputat trebuie să aibă în spate o carieră, trebuie să aibă în spate niște performanțe. Deci, el nu poate fi un om care nu a lucrat în viața lui sau a lucrat într-un domeniu necunoscut sau în general nu a condus mai mult decât pe el înșiși. Deci, cu cât mai experimentat el este ca persoană și ca fost fie angajator sau angajat, cu atât mai mari șanse că el își va duce până la capăt mandatul, că nu va fi un traseist, de exemplu, și că va pricepe în ceea ce face. Noi avem persoane care fac parte din comisiile parlamentare și care cam nu se pricep în ceea ce spun și în ceea ce adoptă ca lege, ca act legislativ.